Bună! În acest videoclip aș vrea să vă prezint cum realizez eu drugul pentru cămașa mea, pentru viitoarea mea cămașă, de fapt. Acesta este un ștergar vechi din borangic și bumbac și ața cu care cos este bumbac, arniciul. Am aici 4 fire de arnici cu care lucrez, deci am desfăcut din 6, am ales să cos cu 4 fire. Da? Foarte important este ca atunci când alegeți să faceți drugul, să încercați să-l faceți cât mai finuț posibil, pentru că ca el să arate frumos și să se onduleze frumos atunci când faceți, de exemplu, la sus, în loc de guler. Iată cum procedez eu. Deci rulez pânza, o rulez pe o porțiune mai mare, ca să stea cât de cât, mai ales la borangic se așează oarecum altfel. Da? Foarte important este de asemenea să coasem fir lângă fir. Deci nu se coase la 2 fire, ci fir lângă fir. Bun. Ce am zis? Fir lângă fir. E un pic mai greuț pe borangic pentru că este pânza foarte deasă, dar nu e imposibil. Trebuie să avem grijă să nu lăsăm nici ața să fie lejeră, deci strângem și fixăm cu degetul arătător. Cu degetul arătător ne ajutăm ca să ținem și ața cât de cât fix aici, ca să nu se ducă cusătura în dreapta sau în stânga. Nu este greu, e chiar foarte, foarte ușor, numai că cu un pic de îndemânare reușim să ținem firul cât de cât să fie ascultător. În păcate mie mi s-a rupt un fir de ață, borangicul este destul de tăios și eu am pus ața cam lungă și atunci automat mi-a făcut figura. Bun, deci exact cum am spus, venim la fir și ne ajutăm de arătător. Mai rulăm un pic. Încă o dată repet, nu coaseți drugul peste prea multe fire pentru că el va ieși gros și nu va avea un aspect prea frumos. Cu cât este mai finuț lucrat, cu atât el este mai frumos. Din păcate, nu se poate lucra cu mătase tradițională, cu mătase într-un singur fir, pentru că se scămoșează. Și nu ar arăta chiar atât de frumos. Și mai ales pe acest borangic, chiar s-ar face destul de urâtă. Mătasea mă refer.
Bun. Și am ajuns la capăt. Acum trebuie să ascundem ața. Pur și simplu introducem pe aici, prin cusătură, firul nostru, acul nostru și tragem. Ne mai ducem puțin, puțin câte puțin. Avem grijă să nu ieșim pe lângă. Din păcate am și mâna transpirată și mă descurc cam greuț. Bun, cam atât. Și acum pregătit pentru următoarea cosătură. Și așa este pe dos și așa este pe față. El se va mai aranja după ce se va spăla. Dar oricum, spre surprinderea mea, este prima dată când lucrez drugul pe borangic, se așează foarte frumos. Mă gândeam că o să se onduleze și o să am probleme la purtat, dar nu, chiar se așează foarte frumos. Vă doresc spor. Încercați, luați acul, ața și pânza în mână și faceți probe. Numai prin probe vă veți da seama cum se lucrează și cum ar trebui să-l realizați ca să iasă cât mai frumos. Puteți face și mai gros și mai subțire și atunci veți decide cu câte fire lucrați și la câte fire. Iarăși o chestie importantă este ca pe sub acest drug să nu se vadă pânza. Cel puțin eu așa am făcut ca să nu se vadă pânza. La revedere!